Adela Popescu și Radu Vâlcan, prima vacanță în 5, la puțin timp după ce au devenit părinți a treia oară. Actrița și soțul ei au profitat de vremea bună și au plecat într-o escapadă la mare. Dacă în urmă cu ceva vreme Adela și Radu se plângeau că duc dorul celor doi băieți mai mari, pe care i-au trimis la bunici. Acum, după ce prichindeii s-au întors, cuplul a decis că este momentul perfect pentru o vacanță în 5. Adela Popescu și Radu Vâlcan, prima vacanță cu bebelușul. Chiar dacă nu a trecut nici măcar o lună de când l-a adus pe lume pe Mezin, actrița pare că este într-o formă de zile mari. Căci a ales să meargă câteva zile în concediu, pentru a-i face și celui mic cunoștință cu marea. De data aceasta Andrei și Alexandru au fost și ei prezenți, astfel că familia a fost completă. Prezentatoarea TV nu a uitat să împărtășească cu fanii aceste momente unice, așa că a imortalizat clipa în care toți băieții dormeau. În drum spre destinație, semn că mămica a putut să se relaxeze câteva minute. În fotografia postată de soția lui Radu Vâlcan pe Instagram se poate vedea cum cuplul a organizat totul îndeaproape. Fiecare copil având scaunul lui auto și jucării, cu care să-și ocupe timpul pe parcursul drumului. Mai mult, Adela Popescu a adăugat și o descriere amuzantă în dreptul imaginii, parcă uimită și ea de liniștea din mașină. My kind of happiness, nere tipul meu de fericire. Dorm toți trei, a scris frumoasa blondină, pe rețeaua de socializare. Adela Popescu și Radu Vâlcan au ales numele celui de-al treilea băiețel. Adela Popescu și soțul ei nu s-au decis ușor asupra numelui pe care Mezinul îl va purta, ci dimpotrivă, în urma cu câteva luni erau în dubii. Neștiind ce să aleagă dintre atâtea variante, vă prezint cele trei nume care au intrat în finală, la sugestia telespectatorilor. Primul este Achim. Doar că eu când mă gândesc la băiatul Antoniei, fie la cel al lui Paul Ipate. A doua variantă este Anton, doar că rimează cu beton. Și ne mai place Adrian, dar nu știu dacă va fi un copil minune. Eu gândesc totul în porecle. Nu știm ce să facem. Nu putem să-i spunem nici Adonis, că după îl poreclim Kobe. Când îl voi vedea, voi ști cum să-l cheme. Ne mai gândim, povestea actrița înainte de naștere. Cu toate acestea, proaspeții părinți au rămas la aceeași idee de prima oară și au ales un nume care să înceapă tot cu inițiala A.
ca și ale primilor doi băieți, Adela Alexandru, Andrei și Adrian, a fost mesajul transmis de Adela pe Instagram. În dreptul unei poze în care poartă la gât un pandativ cu inițiala respectivă.